Bună ziua, vă salută Tatiana. Astăzi vom face un proiect nou. Vom face Hello Kitty pentru aplicații. Va fi un proiect foarte frumos care va putea decora gentuțe, pernuțe, rucsac pentru copilașii noștri. Pentru aceasta eu voi folosi firul Bravo de la Schachenmayr. Culoarea predominantă, bineînțeles, va fi culoarea albă, iar pentru rochiță eu am ales să folosesc aceste două nuanțe de mov. De asemenea, vom avea nevoie de o pereche de ochișori cu șurubul de siguranță, un năsuc, dacă dispuneți. Vom avea nevoie de croșet, voi folosi croșetul cu numărul 3 și jumătate, apoi vom avea nevoie de melană, de acul pentru cusut lână, acul cu un fir de ață neagră și, bineînțeles, foarfece, iar nu în ultimul rând, două fire despărțitoare. Fiind prezentate materialele, eu propun să începem să lucrăm, deci vom pleca cu lucrarea noastră în culoarea alb. Vom face pentru început un număr de 6 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5, 6 plus 1 pentru a întoarce lucru. Începând cu cel de-al doilea ochi de lanț, de la croșet, noi vom lucra piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4, 5, iar în cel de-al șaselea vom face un număr de 3 piciorușe scurte. Vom pune firul despărțitor în corespondența primului dintre cele 3 piciorușe scurte și vom continua pe partea cealaltă a lucrului. 1, 2, 3, 4, 5, 5 piciorușe scurte, iar aici, în capăt, unde am întors lucru, vom face din nou 3 piciorușe scurte în corespondență aceluiași picioruș. Din nou, cu firul despărțitor, vom veni în corespondența primului dintre cele 3 piciorușe scurte. Și vom continua lucrând piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4, 4. Am ajuns în corespondența 1, 2, 3, primului dintre cele 3 piciorușe scurte. Aici vom face o mulțire. Vom pune firul despărțitor în corespondența primului picioruș de la înmulțire. În următorul vom face un picioruș scurt, iar în următorul vom repeta înmulțirea. Și vom continua cu piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4, 5. Am ajuns din nou în corespondența următorului fir despărțitor. Aici vom repeta din nou o mulțire. Vom pune firul despărțitor în corespondența primului picioruș al acestei mulțiri. Voi continua cu un picioruș scurt singur, urmat din nou de o înmulțire. Și vom continua cu piciorușe scurte până în corespondența următorului fir despărțitor.
Am ajuns în corespondența acestuia. Vom face o mulțire. Un picioruș scurt. O mulțire. Un picioruș scurt. O mulțire. Firul despărțitor în corespondența primului picioruș al primei mulțiri și vom continua. Piciorușe scurte. Am ajuns în corespondența următorului. Aici voi lucra o mulțire. Vom pune firul. Un picioruș scurt, o mulțire, un picioruș scurt, o mulțire. Și continuăm cu piciorușe scurte până în corespondența următorului fir despărțitor. Ajunse în acest punct, vom lucra o mulțire. Două piciorușe scurte, 1, 2, o mulțire, două piciorușe scurte, o mulțire. Și vom continua cu piciorușe scurte. Aceasta este partea cea mai importantă a lucrării. Vom forma căpușorul. Am ajuns în acest punct. Vom lucra o mulțire. Două piciorușe scurte. O mulțire, două piciorușe scurte, o mulțire. Și vom continua cu piciorușe scurte. Ajuns în acest punct, vom lucra o mulțire. Trei piciorușe scurte, 1, 2, 3, o mulțire. Trei piciorușe scurte. Unu, doi, trei, o mulțire. Vom continua cu piciorușe scurte, vom repeta înmulțirile. Deci continuăm cu o înmulțire. Trei piciorușe scurte. 1, 2, 3. O mulțire. Trei piciorușe scurte. O mulțire. Și vom face piciorușe scurte până la sfârșitul rândului. Am ajuns la capătul rândului. Vom începe cu prima mulțire.
4 piciorușe scurte, 1, 2, 3, 4, o mulțire, 4 piciorușe scurte, 1, 2, 3, 4, o mulțire. Și continuăm cu piciorușe scurte. Am ajuns la următoarea înmulțire, o mulțire. Patru piciorușe scurte, 1, 2, 3, 3, 4, o mulțire. Patru piciorușe scurte, 1, 2, 3, 4, o mulțire. Și vom continua cu piciorușe scurte până la sfârșitul acestui rând. Ajunse la capătul rândului, vom lucra 7 rânduri de piciorușe scurte, așa cum se găsesc. Deci 7 rânduri și noi ne vom întâlni după ce vom lucra aceste 7 rânduri. Lucrate cele 7 rânduri de piciorușe scurte, vom începe scăderile. Vom intra în corespondența primului picioruș, vom extrage firul în corespondența celui de-al doilea și vom lucra prima scădere. Apoi continuăm. 1, 2, 3, 4 piciorușe scurte. O scădere. 4 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4. În felul acesta vom continua pe parcursul întregului rând. Pentru rândul următor vom lucra o scădere, 3 piciorușe scurte, 1, 2, 3, o scădere, 3 piciorușe scurte. Vom repeta în acest mod pe întreg parcursul rândului. Vom continua următorul rând, lucrând o scădere, 2 piciorușe scurte, 1, 2, o scădere, 2 piciorușe scurte. Vom repeta în acest mod pe întreg parcursul rândului. Ajunse în acest punct, vom trage firul și vom lăsa deoparte această primă parte care este căpușorul. Vom începe să lucrăm rochița. Așa cum ați văzut, eu voi folosi această nuanță de mov și voi începe în felul următor. Voi face două ochiuri de lanț. 1, 2. În corespondența primului ochi de lanț, voi intra și voi face un picioruș scurt, cel de-al doilea, cel de-al treilea, 3, 4. Cinci, șase, 7 piciorușe scurte. Voi trage acest capăt de fir pentru rândul următor. În corespondența fiecărui picioruș scurt, noi vom face o înmulțire. Deci avem una, două,
3. Patru, cinci, șase și cea de-a șaptea înmulțire. În corespondența ultimului picioruș vom pune firul despărțitor. Din acest moment vom continua să lucrăm. Un picioruș scurt, o mulțire, un picioruș scurt, o mulțire. Vom repeta în acest mod pentru parcursul rândului. Pentru rândul următor vom lucra două piciorușe scurte, 1, 2, urmate de o mulțire. Două piciorușe scurte, 1, 2, urmate de o mulțire. Vom repeta pe întreg parcursul rândului. În acest moment, noi am obținut un număr de 28 de piciorușe scurte. Vom continua lucrând 5 rânduri de câte 28 de piciorușe scurte. Și vom face 5 rânduri picioruș cu picioruș. Am ajuns la capătul celor 5 rânduri de piciorușe scurte. În acest moment voi face 1, 2, 3 ochiuri de lanț, voi întoarce lucru, iau firul pe croșet și voi intra în corespondența aceluiași picioruș în cea de-a doua jumătate a piciorușului și voi face cel de-al doilea picioruș dublu. Firul pe croșet, voi intra în cea de-a doua jumătate a următorului picioruș și voi face un picioruș dublu, cel de-al doilea picioruș dublu. Deci acest rând va fi lucrat în back loop. În corespondența fiecărui picioruș, noi vom face o mulțire, astfel că la sfârșitul rândului vom avea un număr de 56 piciorușe duble. Și vom continua singure. Ajunse la capătul rândului, vom închide cu fir alunecat în corespondența celui de-al treilea ochi din primul picioruș. Voi continua cu 3 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, care țin locul unui picioruș dublu, iar acum voi face două rânduri de piciorușe duble, așa cum se găsesc. Deci două rânduri de piciorușe duble. După ce am lucrat cele două rânduri de piciorușe duble, vom intra în corespondența celui de-al treilea ochi de lanț din primul picioruș, cu fir alunecat, vom scurta firul și vom închide rândul. Astfel am terminat prima parte a rochiței. Capătul de fir, apoi îl vom ascunde. Până acum am lucrat ținând lucru în acest mod. Da? Acum vom intra să lucrăm în cea de-a doua jumătate a rândului de piciorușe scurte, de unde am pornit cu piciorușele duble. Vom intra în primul picioruș, deci în cea de-a doua jumătate, cea care nu am lucrat-o, și vom face piciorușe scurte. Aici la început voi face un ochi de lanț care va ține locul unui picioruș scurt și voi continua cu piciorușe scurte. Vom lucra două rânduri de piciorușe scurte în acest mod. Și vom continua să lucrăm singure. Și ne întâlnim când vom încheia acest rând. Am ajuns la capătul rândului. Vă aduceți aminte că aici am făcut un ochi de lanț care ține locul unui picioruș scurt.
Vom intra și în corespondența acestuia și vom face un piciuruș scurt, vom pune firul despărțitor și vom lucra cel de-al doilea rând de piciorușe scurte, așa cum se găsesc. Iar noi ne vom reîntâlni. Am ajuns la capătul acestui rând. Acum vom continua lucrând o scădere, două piciorușe scurte, o scădere, două piciorușe scurte, unu și cel de-al doilea, o scădere, două piciorușe scurte. Vom continua în acest mod pe întreg rândul. Pentru rândul următor vom lucra o scădere, un piciuruș scurt, o scădere, un piciuruș scurt, o scădere, un piciuruș scurt. În acest mod vom lucra pe întreg parcursul acestui rând. O scădere, un piciuruș scurt, imediat ajungem la capătul rândului, o scădere și un piciuruș scurt. Din acest moment, noi vom lucra trei rânduri de piciorușe scurte, așa cum se găsesc. Deci vom face trei rânduri și ne vom reîntâlni. Vom lucra picioruș cu picioruș. Am uitat să vă spun, de jur împrejur avem un număr de 14 piciorușe scurte. Voi scoate firul despărțitor, voi începe un piciuruș scurt, însă nu îl voi închide în această culoare, ci voi lua cealaltă nuanță de mov și voi închide acest piciuruș scurt. Nuanța de mov deschis. Voi tăia firul, deci îl voi scurta. Și pe măsură ce voi lucra un rând de piciorușe scurte în culoarea mov închis, voi lua și aceste capete de fir cu mine. Deci vom continua lucrând un rând de piciorușe scurte cu cea de-a doua culoare. Dumneavoastră veți folosi culorile dorite de dumneavoastră pentru rochiță. Deci continuăm. Un rând de piciorușe scurte, iar noi ne vom reîntâlni. Ajuns la capătul acestui rând. În acest moment eu voi lucra 1, 2, 3 ochiuri de lanț, firul pe croșet și voi intra cu croșetul în corespondența primului ochi de lanț și voi face un piciuruș dublu. Voi sări una, două piciorușe, voi intra în corespondența celui de-al treilea și voi închide totul cu un piciuruș scurt. Voi continua 1, 2, 3 ochiuri de lanț, firul pe croșet, vom intra în corespondența primului ochi de lanț și vom face piciorușul dublu. Vom sări din nou una, două piciorușe, vom intra în cel de-al treilea și închidem cu piciuruș scurt. Vom face o danteluță care va decora un pic rochița noastră, să nu fie foarte simplă, în felul acesta. Am făcut din nou, voi sări două piciorușe, voi intra în cel de-al treilea, voi închide cu piciuruș scurt, trei ochiuri de lanț, firul pe croșet, voi intra în corespondența primului ochi de lanț și fac un piciuruș dublu.
Voi sări în două piciorușe, voi intra în corespondența celui de-al treilea, piciorușul scurt, trei ochiuri de lanț, firul pe croșet, intru în primul ochi de lanț, lucrez piciorușul dublu și închid totul în corespondența celui de-al treilea, piciorul scurt. Acum voi scurta firul. Voi închide parte de deasupra a ruchiței, capătul de fir îl vom ascunde, bineînțeles. Uitați-vă ce simpatică este. În același mod vom proceda și în partea de jos. Vom face mai întâi un rând de piciorușe scurte. Capătul de fir, capetele de fire le vom ascunde, le vom da siguranță pe măsură ce lucrăm, iar ceea ce este în plus, vom tăia. Deci, voi face și jos un rând de piciorușe scurte. În felul acesta, voi continua. Voi lua și capetele de fire cu mine. Ne vom întâlni la sfârșitul rândului. Am ajuns și la capătul acestui rând, iar acum voi face aceeași danteluță ca în partea superioară. Am făcut cele trei ochiuri de lanț, firul pe croșet. Voi intra în corespondența primului ochi de lanț și voi face piciorușul dublu. Voi sări două piciorușe. 1, 2, voi intra în corespondența celui de-al treilea și închid cu piciorul scurt. Practic, voi repeta tot ceea ce am făcut la partea de sus a rochiței. Noi vom lucra singure și ne vom reîntâlni. Simpatică! Am ajuns și la capătul acestui rând. Vom închide cu piciorul scurt, în corespondența primului piciorul scurt, unde am început danteluța. Vom scurta firul și am terminat și această parte a lucrării. Deci, părțile cele mai importante deja le-am realizat. După ce vom ascunde capetele de fire, apoi când va fi momentul, vom umple cu melană. Vom da deoparte și această parte. Acum vom trece să lucrăm urechile. Pentru urechi vom începe prin a lucra două ochiuri de lanț. 1, 2. În corespondența primului ochi de lanț, vom face un piciorul scurt, cel de-al doilea, cel de-al treilea piciorul scurt, cel de-al patrulea, 4, 5, 6, 7 piciorușe scurte. Vom trage firul, după care vom face un rând de 7 piciorușe scurte, să le numărăm 2, 4. Deci avem 2, 4, 6, 7, da? Vom face 7 piciorușe scurte, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Voi pune firul despărțitor în corespondența ultimului picioruș aici și vom continua lucrând. Un picioruș scurt. Un picioruș scurt. O mulțire. Deci facem o mulțire. Din nou, un picioruș scurt.
o mulțire. Un picioruș scurt. O mulțire. Iar ultimul va fi un picioruș scurt. Vom pune din nou firul despărțitor și vom continua lucrând. Două picioruse scurte, o mulțire. Vom repeta astfel pe întreg parcursul rândului. Două picioruse scurte, 1, 2, o mulțire. Două piciorușe scurte, 1, 2, o mulțire. Și vom închide rândul cu un singur picioruș scurt. Punem din nou firul despărțitor. De data aceasta vom lucra 3 piciorușe scurte, 1, 2, 3, o mulțire. 3 piciorușe scurte, 1, 2, 3, o mulțire. 3 piciorușe scurte, 1, 2, 3, o mulțire. 3. Iar ultimul va fi un picioruș scurt. Din acest moment vom pune firul despărțitor și vom face un rând de piciorușe scurte așa cum se găsesc. Deci vom lucra fiecare picioruș așa cum se găsește. Ajungem la capătul rândului, vom scurta firul și vom închide această parte a lucrării. Deci mai avem câteva piciorușe scurte. Și vom închide lucrarea. Bineînțeles, vom face două urechiușe. Și am ajuns la capăt. Voi scurta firul, voi lăsa fir pentru cusut. Și vom închide această parte a lucrării. Deci am o urechiușă și cea de-a doua, care am lucrat-o deja. Cele două urechiușe. Vom trece mai departe să lucrăm piciorușele. Vom începe în același mod. Două ochiuri de lanț. Unu, doi, șapte piciorușe scurte în corespondența primului ochi de lanț. Avem două, trei, patru, cinci, șase, șapte, vom trage firul. Din acest moment vom face 7 înmulțiri, deci în corespondența fiecărui picioruș vom face câte o mulțire. Și avem prima, a doua, cea de-a treia, cea de-a patra, cea de-a cincea, 6 și cea de-a 7-a mulțire.
Vom pune firul despărțitor în corespondența ultimului picioruș și din acest moment vom face 4 rânduri de câte 14 piciorușe scurte. 4 rânduri. Lucrate cele 4 rânduri, vom scurta firul și vom închide, lăsăm fir pentru cusut, vom face 2 piciorușe egale, iar acum vom face mânuțele. Vom începe în culoarea albă, în același mod, vom face 2 ochiuri de lanț. Unu, doi, în corespondența primului ochi de lanț vom face 7 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vom strânge firul, vom pune firul despărțitor în corespondența ultimului picioruș, vom continua lucrând o mulțire, un picioruș scurt, o mulțire, un picioruș scurt, o mulțire, un picioruș scurt, iar în ultimul vom face o mulțire. Vom pune firul despărțitor și vom lucra 2 rânduri de piciorușe scurte, așa cum se găsesc. Deci vom face 2 rânduri. Lucrate cele 2 rânduri de piciorușe scurte, vom începe următorul picioruș scurt în culoarea alb și vom închide piciorușul în culoarea violet, în culoarea mov. Vom scurta firul de culoare albă. Și vom continua să lucrăm 3 rânduri de piciorușe scurte în culoarea rochiței. Deci vom face 3 rânduri. După ce am realizat aceste 3 rânduri, vom scurta firul și vom închide rândul. Deci vom continua lucrând 3 rânduri. Am încheiat și mânuțele lui Kitty. Deci avem părțile componente. Nu rămâne decât să terminăm căpușorul și să închidem, să punem la un loc acest puzzle care l-am creat. Dacă vă place ceea ce am realizat până acum, vă rog să lăsați un like, un comentariu, iar eu vă aștept cu plăcere la partea a doua a tutorialului. Vă îmbrățișez cu drag pe fiecare dintre dumneavoastră și vă doresc o zi minunată. La revedere, vă salută Tatiana!